Salutare prieteni dragi și bine ați venit pe canal! Astăzi am prins și noi un pic o zi mai însorită, dar cu vânt. Ne pare rău, asta este, nu știu cum, dar în Austria nu mă bate vântul în continuu. Dar știți foarte bine că eu caut o mașină, caut să-mi schimb mașina și îmi caut o mașină să nu fie nici prea mare, înaltă, dar nici prea micuță. Pentru că am deja Audi, știți foarte bine, am deja de 4 ani, dar îmi caut o mașină un pic mai înaltă. În căutarea mea am găsit acest Ford Kuga de la un vecin de-al meu. O cumpărat mașina asta acum câteva luni în urmă. Este aproape nouă, nu este chiar nouă, este 2021 sau 2022 și m-am tot uitat la ea când eram în parcare și am zis: bă vecine, hai să lasă-mă și pe mine să filmez, pentru că arată destul de ok mașina, mi-o place estetic, dar mai mult decât estetic are ceva opțiuni interesante, mai ales interioare, pentru familii sau pentru oameni care vor să aibă un copil sau doi. Și așa că nu mai stăm pe gânduri, hai să începem. Cum am obișnuit, o să vă arătăm mai întâi partea de afară și după o să faceți un test drive, să încercăm să dăm și un 0-100, că este primul meu Ford ce filmez pe canalul acesta. În primul rând, vedem aici că Ford Kuga împreună cu Ford Puma și Ford Fiesta au scos scrisul ăsta așa fain, ca la mașinile astea mai moderne, știți voi, Arteonu, Arcana, Renault, Rafale. Nu știu, merge la modă în ziua de astăzi să scrie aici așa frumos numele mașinii și sincer îmi place mult mai mult să fie scris așa numele aici decât să fie scris aici. Ce îmi place? Spatele, pentru că în primul rând vedeți aici avem niște stopuri full LED în afară de semnalizare. Și am văzut mai înainte că semnalizarea este halogen. După aia ce regăsim aici avem două evacuări reale. Chiar în ziua de astăzi este tot mai greu să găsești evacuări reale și chiar reale, m-am uitat și mai înainte, o bară sport, pentru că putem să zicem, bă, e un mini SUV, dar e și sportivă mașina. Și să vedem cum e înăuntru. Înăuntru vedeți că nu are prinderea de deschidere aici, ci o are aici. Mașina nu are portbagaj automat și din fabrică mașinile care iasă cu portbagajul automat au sistemul ăla de deschidere așa cu piciorul. Da, aici se deschide sus, foarte interesant. Vedem aici un portbagaj ce are o capacitate de 460 sau 470 de litri, dar fără să rabatezi scaunele. Dacă rabatați scaunele în față, mai aveți încă vreo 450 de litri în plus. În portbagaj încap și eu, dacă chiar vreți să vedeți, uitați-vă și voi aici, eu încap aici portbagajul și stau și în fund, vedeți? Bă, e ok, mașina este chiar super ok. Dacă eu vreau să am mai mult spațiu în portbagaj, pentru că am de cărat mai multe bagaje, bancheta merge mai în față. Uitați cu cât o mergi mai în față. Și dacă acum mergem înapoi în portbagaj, ca să se vadă mai bine diferența, uitați-vă și voi în portbagaj aici cu cât o mergi mai în față. Acum dacă dai și pe ăsta se vede diferența. Singura parte negativă e că rămâne o gaură acolo, dar nu le putem avea pe toate. Partea din față, bă, îmi place partea din față. În primul rând, acum poate o să spuneți, bă, ești prost, nu e adevărat, n-are cum, dar spuneți și voi în comentarii dacă farurile astea nu seamănă puțin cu alea de la Porsche. Nu seamănă așa la formă, în rotunjoară și în alte caie de la Porsche. Mi se pare că seamănă foarte mult cu alea de la Porsche. Grilă neagră, destul de mare, dar este ok, pentru că nu este nici mare, nici mică, este super ok. Aici luminile de ceață. Și despre faruri, ce pot să spun despre faruri, e că îs Matrix, complet mat și LED. Chiar îmi zicea proprietarul mașinii că noaptea, când mergi pe întuneric, ele se reglează singure fără să faci nimic. Dacă face curba, merge după curbă, sus, jos. Dacă trebuie mai multă lumină din dreapta, ea face mai multă lumină în dreapta și stinge numai faza mare din stânga. Bă, este un far inteligent ce costă și mult, vă dați seama, în caz de Doamne fer să rupe. Dar vă ajută la siguranță, pentru că hai să fim realiști. Noaptea mergi pe câmp, nu vezi, poate sare o căprioară sau ceva în față, farul te ajută. Sub capotă regăsim un motor de 1.5 diesel de 125 de cai, dacă nu greșesc. Acum, ce vreau să zic cu partea la motor, nu știți foarte bine că în vlogurile mele nu intru în detalii să vă zic, bă, ce injectoare are, ce turbo are și chestii din asta, dar vă zic în general că motorul ăsta are un punct forte. Punctul ei forte este că consumă foarte, foarte puțin. Are un consum mediu de 4,5 și faci cu un plin 1100 de km aproximativ. Acum dacă faci mult, doar oraș, nu treci de 980-950. Dar dacă mergi așa, consum mediu și în oraș și în afară, faci până în 1100 de km. Și acum o să spuneți, da mă, dar și așa să le tău, tot cu 2 litri, tot atâta face. Da, dar ăsta are rezervor de 47 sau 45 de litri. Aici e diferența, eu am de 70 de litri. În mare, motorul n-am ce să vă arăt, e destul de micuț. Motorul
Ford este motor destul de fiabil. Mașina asta, Ford Kuga, este fabricată în Spania. Deci, acum pentru cine nu vrea mașini din China, să zică, bă, nu vreau mașini chinezești, nu știu ce, ok, trebuie să știți, multe piese vin din China, dar este asemblată și fabricată în Spania. Fordul este oricum mașină americană. Testele la început, când a fost scos modelul și tot a fost făcut în America, mașina mi se pare foarte bună. Nu ai mari probleme la motor. Ce am auzit eu că are motorul acesta este că după un 200-200 ceva de mii de kilometri mănâncă ulei. Dar cred că toate motoarele diesel mănâncă ulei după ce treci de anumită kilometraj. Ca să încheiem subiectul motorizare, am primit de la firmă și eu un Ford și mă duc zilnic cu el. Bine, a meu este manual, este mașină de firmă. Păi, trage de numă, fratele meu, îl trezi la 5-6 mii de turații și mere de numă. Bubuie asfaltul, ce vreți BMW, luați-vă Ford, fraților. Niște jante pe 18 ce vin standard din fabrică și jantele, modelul jantei destul de drăguț. Vedeți aici au formele astea clasice, sunt niște jante originale. M-am uitat pe talon și am văzut că pe talon ai voie până în 19 din fabrică, dar poți să spui până la 21, dar trebuie să ceri aprobări una alta. Locurile din spate, v-am arătat mai înainte că bancheta se dă mai în față, mai în spate, dar hai să încercăm și noi. Chiar pot să spun despre mașina asta este că chiar ai foarte, foarte mult spațiu. Vă repet lucrul acesta ca să înțelegeți că Fordul ăsta, deși când îl vedeți pe afară vi se pare ceva micuț, bă, dar are o grămadă de spațiu. Bancheta este moale, vedeți și voi aici, cu suturile astea în roșu scot în evidență că e cusutul la mână. Nu are cotieră aici, parte negativă. Ce mai regăsim aici? Un plafon negru. Ăsta stă fain dacă vreți să montați niște steluțe. Avem o banchetă încălzită, ceea ce nu vezi în fiecare zi, bancheta din spate încălzită. USB-C și USB normal. Bă, oamenii s-au gândit. Oamenii nu și-au cumpărat toți ultimul iPhone, oamenii nu au numai telefoane din astea scumpe. Hai să lăsăm totuși un USB normal pentru oamenii care încă au telefoanele mai vechi. Și cine are telefon mai nou, îl pune și USB-C. S-au gândit la chestia asta. Un lucru iar interesant și pozitiv, ce pot să vă zic, uitați-vă și voi aici la puntea asta din spate, unde trece cutia, că e foarte mică, vedeți, e joasă. Asta ce înseamnă? Că pentru a treilea pasager ce o să stea aici în mijloc, uitați-vă așa, bă, are loc. Uitați, în stânga este scaunelul. Eu stau acum aici și este destul de mare, mă refer mare așa, și mai poate să încapă cineva aici. Ok, nu poți să faci un drum de 1000 de kilometri stând așa, dar pentru, nu știu, 20, 50 de kilometri, 100 de kilometri, dacă trebuie să stai aici, e super. Au gândit-o foarte bine ăștia de la Ford. Înainte să trecem la scaunul de la șofer, vă mai arăt doar un singur lucru. Scaunul acum este reglat cum am stat eu mai înainte. Dar uitați-vă cât de mult în față pot să-l dau. La maxim. Vedeți? E maximul. Și eu încă am loc. Ce vreau să zic cu chestia asta? Vedeți aici bordul și cutia asta de depozitare. E făcută în așa fel că merge dreaptă și pe aia intră înăuntru, anume ca să aibă loc. Dacă cineva în spate chiar e mare nou și vrea să stai în spate, tu poți să dai scaunul la maxim în față. Și în spate, acum nu vreau să vă zic cât loc este în spate. Locul șoferului, locul meu preferat. Știți că îmi place să stau la volan, să conduc. Este cel mai frumos. În primul rând, parcă se simte un pic diferența între scaunul ăsta și scaunul ăsta. Dar acum avem un pic de vorbit aici și sper să nu vă plictisesc prea mult, o să încerc să zic cât mai scurt. În primul rând, aici avem un head-up display. Mașina vine dotată cu head-up display din fabrică. Bordul este moale, uitați-vă și voi, vedeți că apăs aici cu degetul, este moale, este calitativ. Un fel de carbon, nu este carbon, dar o vrut și să facă un pic să pună, să pare mai calitativ și mai sportiv. Aici încă este moale, deci nu spune bă numai sushi, aici este moale. Aici devine arătare, pentru că, hai să fim realiști, și la uși la fel. Ușile aici este moale, vedeți? Și aici jos, iară moale, uitați-vă, avem niște steluțe foarte faine băgate în piele. Dar și cotiera și plafonul de la ușă este piele și moale. După aia partea de jos clar este tare. Am văzut mașini de 80.000 de euro care au material tare aici, plastic. Un volan super mișto pentru că avem volan tăiat jos, sportiv, piele perforată, tot cu sutură la mână roșie, comenzi pe volan, padele pe volan, vedeți? Avem toate felurile de senzor de distanță, senzor de frână automată, pilot automat, ține banda singură. Mașina este dotată, deci vine și asta standard. Mă refer la opțiuni standard. Bordul ăsta cu display-ul ăsta, ok, nu este cel mai mare display,
sau cel mai wow display din lume, dar bordul este același board de la Puma și de la Ford Focus. Avem un ecran unde puteți să aveți aici CarPlay, toate chestiile astea, e tot touchscreen, e interesant, dar totodată au lăsat butoanele. Să zicem, butoanele clasice, mai ușoare de folosit. Mie mi se pare, unul vă zic sincer, îmi place tehnologia, sunt fan tehnologie. Dacă ar trebui să am un board doar touchscreen, m-aș bucura, dar nici așa nu mi-ar displăcea. Pentru că, uitați aici, tu conduci, vrei să dai drumul la climă, pac, apeși numai, tac, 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 și te uiți în față. Nu te uiți aici, bă, unde îi stai, așa, așa, aici nu, aici în postații, nu știu, nu, apeși direct, dai. Avem aici încărcare wireless pentru telefon, iar încă o dată o priză USB-C și USB normală, o priză de 12 V în caz de vreți să vă puneți o geantă frigoriferă, două cup-holdere ce, cu părere de rău, nu sunt acoperite, văd că tot mai nou toate iasă așa descoperite, niște LED-uri interioare și, nu doar LED-uri interioare, ci avem răcire. Aici poți să spui paharul sau doza de răcire. N-are încălzire, dar are răcire. Interesantă chestia asta. Apropo de încălzire, volan încălzit, ok? Și scaune încălzite. După avem aici cutia, ce este o cutie automată în 7 trepte. Schimbătorul la rotiță. E frumos pentru că ocupă mai puțin spațiu. Aici o cotieră destul de spațioasă pentru că ai primul, aici un capac unde poți să spui numai cheile dacă ți le trebuie. Dai jos capacul și mai foarte adânc, uitați cât încape mâna mea până jos. Încă un mini spațiu de depozitare aici să lași cheia sau telefonul. Și ce pot să vă zic? Mașina mi-o place, e drăguță, am microfon aici pentru dacă vorbiți la telefon și suport de ochelari. Acum, eu vreau să vă zic un lucru. Eu când filmez zic chestiile pozitive și negative de la mașină. Eu nu fac publicitate la mașina asta pentru că nu câștig să fac publicitate. Mașina lui omul mi-a dat-o să o filmez, poate voi sunteți interesați să cumpărați o mașină de genul acesta și vă arăt, uitați-vă, merită sau nu merită. Asta o să o zic după test drive. Ne-am pus centurile de siguranță pentru că știți și voi foarte bine că siguranța este pe primul loc. Ce vreau să vă arăt înainte să pornim, că avem mai multe modalități de a conduce. Avem modalitate sport, vedeți și voi aici, avem în caz de alunecă mașina și gheață pe jos ca să nu aluneci cu ea. După aia avem modalitate de nisip și zăpadă, în caz de vreți să faci off-road, pentru că mașina fiind un SUV. Și după aia mai avem încă normalul, ăsta clasic, dar ce fain să schimbă, vedeți și voi aici poza, vedeți și voi aici străzile din America, faine. Noi o lăsăm acum, aveți și economic, vedeți frunza green, să fim green, și punem pe sport și pornim. Vedeți aici avem pe drive și dăm și noi un start, că n-am condus niciodată acest Kuga. Ce pot să vă spun, un lucru negativ, ca să nu dăm numai cu bine, să dăm și cu hate. Mașina mi se pare un pic înceată pentru greutatea ei. Pentru că 120 de căluți pentru o mașină de genul acesta mi se pare mai puțin. Dar din cauza la normele europene pentru poluare, vrem tot mașini tot mai electro, tot mai hybrid una alta, motoare mai mici ca să poluăm mai puțin. Da, e utilă pentru că scoți un consum destul de bun, dar în schimb e un pic aiură din cauza că, nu știu, e grea, nu trage mașina. Dacă vrei să faci nu știu, să întreci pe cineva, e destul de greuț. Să simte la pedală când accelerezi, că vă dați seama când o să facem un 0-100 că nu o să fac 0-100 în 4 secunde niciodată cu mașina asta. Dar în schimb, se conduce fain, e comodă, scaunul e comod, vizibilitate avem. În schimb, luneta din spate nu are așa multă vizibilitate. Chiar este un punct negativ din Kuga. Nu au putut și ei să facă, nu știu, o lunetă mai mare, dar în față avem vizibilitate, head-up display aici la locul lui. Nu se vede pe cameră. Oglinzile stând destul de ok, nici mari, nici mici, bune pentru mașina asta. Un lucru ce nu o să se vadă pe cameră, dar vă zic eu, avem aici dezaburire sau dezghețare în parbriz. Liniuțile astea trebuie ca să dezgheți sau să dezaburești. Mie nu-mi plac estetic, dar sunt foarte utile. Din păcate, mie nu-mi plac așa ceva, mi-mi place să văd parbrizul cât mai curat. Dar ce pot să zic? Hai, revenim de la un 0-100 și vedem în câte secunde scoate mașina asta 0-100. Ok, am ajuns aici pe un drum național. Aici putem să-i dăm 0-100, să vedem în câte secunde face. 3, 2, 1. Ok, deci se vede că e pornește foarte greu, dar nu este cea mai înceată mașină pe care am condus-o. Am pedala până în capăt și acum avem 100.
Nu știu câte secunde a făcut, cred că a făcut peste 10 secunde din ceea ce am văzut eu. Mai o să mai dăm încă o dată și o să sting clima, poate clima era la maxim, poate și aia e o problemă. Cu fără climă și punem pe manuală, schimbăm limpadele, probabil schimbă mai bine. Asta am pus acum pe manual, vedeți și voi aici, așa că 3, 2, 1... Mie mi se pare mult mai rapid cu schimbarea pe drive, pentru că manualul mi se pare mult mai încet. Dar nu înțeleg de ce. Nu mă lăsa, nu știu, nu mă lăsa. În timp ce eu am apăsat să schimb viteza, o mai sta câteva secunde și pe aia au schimbat. Vă dați seama, mașina asta nu este sport. Mașina asta este confortabilă și este o mașină pentru familie, este o mașină grea, este o mașină mare. Oricum, pentru greutatea ce are și pentru căluții ce are, este ok, mai mult ca suficient. Bă, să mergeți de la punctul A la punctul B, este super ok, nu vă trebuie mai mult. Dar ce pot să vă zic, mașina este ok, nu puteți să vă bazați, ok, gata, bag o întrecere din aia de 2, 3, 4 mașini deodată, le fac pentru că nu. Vă omorâți, mai bine nu vă riscați, mașina asta nu este pentru așa ceva. Ce să zic, revenim cu încheierea. În mare, dragilor, ăsta a fost și vlogul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un mare like și un mare subscribe pentru că mă ajută foarte mult. Dacă vă mai plac vlogurile de genul acesta, scrieți în comentarii, o să vă răspund la toți. Și vă rog frumos, dați un subscribe că mă ajută foarte mult. Azi dacă ajungem până la sfârșitul anului la 1000 de abonați. Poate ajungem, cine știe, nu mai sunt mulți, vreo 400 și ajungem la 1000. La 1000 de abonați o să fac un mare giveaway, așa că lăsați un like și noi ne revedem de la următorul. Salut!